Salutare prieteni și bine v-am găsit la primul episod de Witcher 3 Blood and Wine. După ce am terminat Witcher 3 Hearthstone, continuăm cu cel de-al doilea DLC și ultimul totodată, Blood and Wine. O să mergem într-o zonă nouă, mai exact în Toussaint, unde o să întâlnim pe ducesă care o să ne ceară foarte multe chestii. Momentan hai să mergem să vorbim cu cavalerii care sunt din Toussaint, bineînțeles, și să vedem contractul lor. Pentru că, da, este un contract, totul începe cu un contract de Witcher. Hai să vedem ultimul DLC și terminăm pentru a doua oară Witcher 3-ul. Tot cu DLC-uri, ceea ce e minunat. Geralt of Rivia. Iapa, eu sunt. Așează-te cu noi, domnule Geraltinos. Ia uite ce cașchetă. Este mesajul tău pe board. Pe leaderboard. I knew that were we only to follow the tracks of its slayer, we would in the end find Geralt. Bine că m-ați găsit. Mă bucur că să vă văd. We share your joy. You must forgive us our surroundings. When we pledged to place the village under our protection, the village elder gave us this hut as our lodgings. He swore it is the best hut in the village. Get involved in some squabble? We discovered that in retreating, the Redanian garrison that left this land still is at the mercy of numerous plagues. A tyranny of bandits, the most onerous among them. These plunderers shall soon descend on this village to collect tribute. Milton and I will dissuade them. We are both sworn to fight injustice and oppression wherever they rear their heads. The matter does not concern you, of course, but do us the kindness of waiting. Once we have dealt with these marauders, we have a matter we must present to you. Yeah. Let me help you. Plan to go out and meet the bandits when they arrive? Fight them? Să-i merlim pe mărlănoi. But I expect they will be deaf to this. Yeah, completely. We must afford them a chance to stand down. Many a hardened outlaw has left the path of wrongdoing upon hearing words of admonition. Doesn't happen in these lands. Ever. If they do not heed my reprimand, we at least will know we have done all within our means to evade bloodshed. Fine. Naturally, I'll help when Palmerin's rhetoric falls on deaf ears. Excellent. Then we've but to wait for the rogues to arrive. Okay. Au venit. Bandits have arrived. Let us go out to greet them. Toată lumea fuge. Bă, dar sunt destul de mulți. E o persecuție furioasă. Hark, contemptible curs! He mean us? I, Palmerin de Launfal, call upon you to repent. Search your hearts. Do you not see that they are blackened? Regular punch and duty here. To prey upon commoners is no honor. To loot their meager stores, abandon the path of shame, and we will spare you. Nu prea se spere așa ăștia. Mamă, m-a dat foc. What the fuck? Cât o pe unul ăștia. Nu prea cred, pentru că l-avem pe Geraltinos. Mayhaps they know some tricks. Oi, players! Can you toss balls all loopity like? Or do that thing where one spits fire while the other farts? Noble Palmerin's giving you a chance. Now I'm gonna give you some advice. Do what he says. Or what? Or you'll find yourself fighting knights errant in the pay of the Duchess of Toussaint.
and they eat scum like you with their morning porridge. Exact. There's 3 of them. 2 turtled up in armor. We'll come back later. Some wench sent them. Tot speriat. Who say we's afeard of wenches and Mă la luptă-te tutu. Ooh, insulted the Duchess. Not good. Ai insultat ducesa, nu e bine. Cannot let the affront go unpunished. I swear upon the heron you will pay with your own blood. By the crane, villains, ready Da. arms. Au insultat-o așa că va trebui să moare. Băi, ceva nu se mișcă cum trebuie. 2 secundele. Ceva nu-mi place. 2 secundele. De fapt, lasă că rezolv eu după aia. Bad idea. Sunt de puternici. Decapitationos. Curses. Once casted curses. Destroy me. Ever fight a witcher? Counter după counter. Decapitationos. Hai și tu, tate. Mișto e sabia asta, am pus niște pietre de alea roșii. Nici se vede efectul. Ăștia ai mei n-au făcut nimica. Fără mișto. Se uită la mine cum mă lupt. Ok, și am rămas decât ăsta. Hai să dăm noi un axe. A funcționat. Așa, tate. Cred că e dat ăla cu balista. De la spate. Bum. Do Nice. they not emerge? It is over. We have banished the scoundrels, lifted oppression's yoke from their lives. Warned you it'd be like this. Fear you as much as they did the bandits now. Sorry, no fanfares and flowers. You're not in Toussaint. Ah, it is true what folk claim. In the north, no noble deed goes unthwarted. It is time to go home. And we shall, my friend. Come, Geralt. It's time we delivered our message. Se pare că trebuie să mergem și noi cu ei în Toussaint. O zonă foarte frumoasă, o zic de pe acum. Stare curios cum se vede cu... Și că am băgat, cred că și ceva moduri, parcă. Dacă nu trebuie să bag modul ăla forță. Toussaint. With all due ceremony. For tradition, Is sacred in Toussaint. All right, fine. most honorable Geralt, slayer of monsters and all evils nefarious, which prey on the defenseless of this world. Whereas never have you been known to deny help to the innocent, nor leave widows and orphans to fates undeserved. Answer you now our present summons. Free us from the beast which floods our streets with blood, and sows panic in the hearts of rich and poor alike. Come to our aid, Witcher. Thus humbly beseeches you the star-crossed city's most gracious protectress, Her illustrious Highness, Duchess Anna Henrietta. Shall you answer her call? Anna Henrietta really say all that? Word for word? In point of fact, she said, bring me the Witcher and dare not spare your horses. Only make certain this time he comes alone. The Ducal Nu făcut ei să sune mai așa. You know how it is. Yeah, I remember. I might add, be it unofficially,
that a hefty reward awaits. Yet the specifics you will need to verify with Her Illustrious Highness. Spune mai multe despre această bestie. Might be the most fervent request that I take a contract ever, and the most polite. And now we've got all that behind us. I want to hear more about this beast. Some kind of monster? Just guessing. Most assuredly, though no one has caught a good look at it as yet. Our only sure witnesses, the bodies massacred in a brutal, horrid manner. Look, some sketches drafted from descriptions given by those who claim they glimpsed the beast. Each quite different. To my mind, these witnesses lie. How many victims so far? 2. When Her Grace learnt of the second, she discharged us immediately to fetch you, promising grants of land and fortunes in gold, should you answer her summons. An ill wind blows, Geralt. The beast cannot be tracked. Folks say it wields black magic. Also, Și că bestia nu poate fi detectată, oarecum. Alege bine victimele și e greu să dăm de ea. Mentioned a tourney. Why doesn't the Duchess just call it off? Simply it is too late. The guests have arrived. The best knights of all lands, relatives of the Emperor. The beast could be a threat to others, not just to Her Grace's subjects. Got it. Before an aristocrat dies, at best it's a scandal. At worst, a diplomatic incident. Anyone tried to hunt it? Knights errant, for example? Ha! Many have tried. Baiting, waiting in ambush, but to no avail. The beast is clever. It evades all traps and attacks of a sudden. It is like a ghost. An experienced tracker. This is what we need, with knowledge of monsters. In short, we... Da, au nevoie de noi pentru că noi suntem profesioniști în a detecta monștri, a lua urma lor. Beast wields black magic? What makes you say so? The first victim vanished between bites at a feast. Of the feast-goers, none noticed this. They saw but an open window, then heard desperate cries from the street below, where a corpse had just been found. The second killing similar. A night in a locked room. Deci amândoi au fost omorâți în același fel cam. Yet the beast somehow got him out, dragged him to the town square and killed him there. L-au omorât acolo în town square. No hurt a thing. We have no fear of creatures against which sword and shield protect, but of this beast nothing is known, save that it can... Nu avem frică pentru că avem săbi, shielduri, protecție. Dar lor nu le este prea frică, dar ceilalți oameni, pentru că bestia nu-și alege, dai seama, cavaleresc de ăștia, alege țintușoare. Bineînțeles, hai să luăm acest contract. I sometimes think back to all the contracts I've ever taken from sovereigns. Can't name hardly any where I came out ahead. You cannot be thinking to refuse. No, just struck by a thought. How the Duchess can sometimes be... demanding. So you accept the contract. Excellent. We must set off Excellent. We long wanted this land searching for you, yet time is of the essence. Ready to go, soon as you're packed. Ha! Then post haste to Toussaint. To Toussaint! Toussaint! Let's go! Și acum mergem în Toussaint, tate. Părăsim Velenul. Și aici o să ne facem și cel mai bun set de Witcher. Legendarul Master. Captur Sinos. Abia aștept. Nu l-am făcut niciodată, cred că nici prima dată nu l-am făcut. Pentru că credeam că ăsta e ultimul, dar nu e ăsta, ultimul mai e și legendarul, așa ar trebui. Acum să vedem dacă e așa sau nu e așa. Și să vedem cât de bun va fi. Ia uitați-vă. Toussaint-ul, da, nu se vede cu texturile normale, nu cred că am modul ăla. Da, se vede bine și așa. Da, o să-l bag. O să bag modul celălalt. Exactly how I remembered it. Bă, mai fost Geraltinos aici. Și uitați-vă ce mișto se vede.
Walk about when you have the chance. The Witcher 3 Wild Hunt Expansion Pack, To me, Blood the and place Wine. always seemed straight out of a fairy tale. Knights errant, elven palaces. You insinuate Fair that we tale. are somehow odd? I shall prove you wrong. This I pledge on the heron. Ooh. Holy shit. A căzut aia pe el. Mamă, ce întâmpinare frumoasă în Toussaint. Credeam că e totul frumos, dar aici e mai nebunie decât în Velen. Așa ceva în Velen nu vedeați. Nu aici un ciclop de ăla puternic. Mamă, ce-o luat calul, l-a aruncat așa. Opa, nu cred că nu prea îl văd bine. Dar vine Geralt. Vine Geraltinus. Hai să vedem dacă putem să și învingem. For my lady! Guillaume, watch out! Ai lei. Kill a monster! All for one and one for all! Mamă, stai așa că e groasă. Mamă. Ok. Bro. Se dau de la spate, dar e nasol să ieși în spatele ăsta. Mam. Bine că ni se face shield-ul foarte repede. Au, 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 Ana, nu mă... Ia mă de aici, bulangiule. Așa, tătuțu. Giganticul a murit. Aia zic, tate. Big beast. Tackling it single-handed? None too wise. Neither is love born of wisdom, Witcher. So, Guillaume, out with it. Which fair damsel inspired you to vow to kill that filth? The most beautiful among them. If he wishes to guard her name a secret, he need not reveal it. You I do not know, sir, nor seem you a knight, yet still I am profoundly grateful, nay, indebted to you for your succor. This trophy, sir, is yours. Thank you, bro. A giant this close to human settlements? Strange. Well, that was no ordinary giant. His name was Goliath, rumored to have been a knight once, but one who broke his vows. Ah, se pare că a fost odată un cavaler așa ca ăștia. Acest gigantic. Numele lui era Goliath. Back down? Why? Several times each year, hunger chased him into the lowlands. Goliath had killed and devoured many shepherds. Oh. Guillaume's hunt served a noble cause. At any rate, it's a tale for more agreeable environs. Da. Blestemul, tate. Voi fi fericit să iau și eu trofeul ăsta. Could find someone who'll pay to buy it. Te găsesc pe cineva care va cumpăra acest trofeu și mă voi îmbogăți. Got experience battling monsters? None. In Toussaint we mostly chase bandits, but I vowed I'd bring my heart's champion the head of a monstrosity, as the famed Gottfried, known as the Giant Killer, did. You don't mean to hunt the beast, I hope. The matter's best left to Geralt. Another challenge awaits me. Yet if Geralt is to hunt the beast, he ought to know. It struck again. The river surrendered a corpse. It washed up in the meander by the cockatrice.
Damien de la Tour's guardsmen are there already, securing the area. Securing the area? Better go there now before they trample any tracks, manhandle any evidence. Set forth then. I shall ride for the city to inform her gracious magnificence that Geralt has arrived. We'll meet later, near Guillaume's tent at the tourney grounds. I shall take you then to see her grace. Bun. Aia zic, tati. Sper că nu pleacă. Așteaptă un pic, da? Că vreau să bag modul mai întâi, ca să se vadă mișto. Și revenim imediat. Modul. Dacă îl voi găsi, Doamne ajută. Bun, prieteni, am revenit și am bagat un mod super forță. De data asta am zis să mai schimbăm un pic atmosfera de la frumos la închis, așa, atât să jucăm un Dark Blood and Wine. Și am bagat un mod de Winter. Avem zăpadă, da, este iarnă în Toussaint, incredibilos. Și arată destul de bine, să-mi zice și voi. Bine, nu știu dacă arată mai bine decât normal, e mai colorat, mai așa, dar hai să încercăm și altceva. E așa mai darkinos. Că se vede bine. Not so fast, Roach. Ha. Winter. Nu credeam că o să meargă modul, că am vrut să-l bag și prima dată când am jucat jocul și nu a mers. Sunt culorile foarte șterse. Nu știu ce să zic. Dăm așa un episod. Primul episod, după aia cred că o să schimbă înapoi. Mi se pare așa părea închise culorile. Prea șterse. No one here. They must have removed the body already. Let's look around. Make sure they didn't miss anything. Ia. Să căutăm împrejur, poate găsim ceva urme, uite că am găsit. Boots, multiple sets of prints. Ducal guard, clearly. Let's see where they went. Walked along the shoreline. Perhaps the body lay on the bank. Oh, Guests, careful. cover. Level 38, bineînțeles. Bine că avem un silver sword cât de cât ok. Cum trebuie să ne facem setul ăla neapărat în episodul următor, cred că o să îl facem. Explorați! Boom! Drawn here by the smell of blood. Let's keep looking. Notice anything interesting? Alas, nothing. Nimic. Footprints. See them? And a rut made by the hull of a boat. Left recently, I'd say. Anything taken by the current ends up in these shallows. Yes, the stench is fierce. Dragged some nets onto the bank, then cut them to untangle them. Lot of blood, so the corpse must have been cut up. Quartered, maybe. It's likely they loaded the body parts onto a boat and sailed off. Da, hai să vedem, sub apă. Cred că l-am și văzut. Ia uite-l. E prins în plasă. Hai să iau chestul ăsta mai întâi. Sau, ce e aici? Am crezut că e un corp. Silk kerchief, monogrammed DLC. A noble's accessory, clearly. Be nice to know where they took Este un accesoriu ceva. Cu...
cu litrele This isn't the DLC. site of the murder. We know that. Current brought the body here. Corpse got caught in the nets. Guardsmen pulled it out, put it in a boat and took it somewhere. Need to find out where. I'd like to look at the corpse before it starts to decompose. The inn. Its patrons must have seen the guardsmen, which direction they took. We should ask there. Ok, trebuie să întrebăm în tavernă. Mamă, no, culorile astea sunt prea... Cineva ne urmărește. Cineva se uită la noi. Think this surprising? The locals will tell the children of children they do not have yet. Of the day a quartered corpse was pulled from the Nu vezi nimic, tate, și ceața asta. Într-un fel e așa și așa, lasă că jucăm modul ăsta până la final. Primul episod, adică. Hai schimbăm. Delacroix? It cannot be. Was it he the beast slew? Seems so. Knew him well? Long past. We were close friends once, but our paths diverged. He was a man of extremes, standing by his companions no matter the odds, fighting his foes to the bitter end. Foes. You have a lot of them? He did, but I do not see what that has to do with the beast. Ah, Geralt, you've struck a raw nerve. Memories of a time long past, to which I'd rather not return now. I understand. We can talk later. Let's go to the tavern. I shall have to leave you soon. Return to court. Barely got back to Toussaint. A knight in the service of Her Illustrious Highness knows no rest. Da. I'd feared I would return too late to fulfill my duty. Yet it seems I've Da, deci mai joc Witcher 3 alb-gri. Vezi că e un winter, culorile sunt un pic mai vii, dar nu prea. Pierzi culorile foarte mult, e așa închis. Zici că e, nu știu, zici că e Skellige. Da, o Skellige așa mai pustie. Once you have finished examining the corpse, be sure to report to Anarietta. Anarietta? Her Grace, the Duchess. I forget myself at times. We address each other by our first names in private. Never in Pomrin's presence, however. He finds such familiarity offensive. Around here it's wine, wine, and more wine. A watering hole for traders, smugglers, boatmen. But you will find no better crayfish chowder in all Toussaint. One of the knights withdrew from the tournament. Am și note zbord aici. Obtained at the bells. Ce e minunat. By my troth, could that be the musty scent of fresh pate? Naught else, Sir de Peyrac-Peyran. I see time has not dulled your senses. We would be honored if you would join us. Your companion as well. But why do I not detect even a whiff of crayfish chowder? No soup today, on account of there being no crayfish. I reckon you've not heard, but all I caught was a corpse. I awoke at the crack of dawn, as I do each day, but when I looked up, I beheld a blood-red sky. This corpse is precisely why we're here. For the man whom you've invited to join you at the table was summoned from a far-off land by her gracious magnificence. He is tasked with tracking and killing the beast. We invited two men to join us, yet since Sir de Peyrac-Peyran in temperament is more akin to hare than hound, I surmise the other is the hunter. With whom do we have the pleasure? I'm Geralt. Name's Geralt. A humble introduction. You've clearly not tarried long with Sir de Peyrac-Peyran. Spare us the petty insults. Geralt is a master of the witch. Ia să ne introduc ăsta. He has Mai bine. questions concerning the beast's last victim. I was the one to find the corpse. The sun had just risen when I awoke, sat straight up in my bed, looked out the window, and beheld a sky red as blood. Ask Geralt, please, or we shall be here till winter. Ce a fost roșu, după aia ce? Must S-a have been early in întâmplat. the morning. Went to check your nets and then... I stepped out of my hut and saw... By my troth, to the point, man!
You found a body ensnared in your crayfish nets. We know this already. What happened then? Spune-ne altceva mai nou. Did you spy anything noteworthy? Anything at all? Not a soul around, just me. As for noteworthy, well... What did you see? But be warned, if I hear the sky was red again... I saw a head bobbing, eyes bulging, the tongue blue and popped out. Next to it, a hand rocking upon the water. Get a good look at the body parts? They gave me such a fright. I bolted to town fast as my legs would take me, then returned with guardsmen who told me to keep out of their way. They had a hard haul. The parts were so tangled up in my nets, they were forced to cut them. Need to examine the body. Know where they took it? They ferried it across, then loaded it on a cart and hauled it to a cellar at Corvo Bianco to keep it cool, see? What? Why, Corvo Bianco is Baron Russell's estate. When he learns they've turned his cellar into a morgue, he'll set his hounds on them. While you were gallivanting about the north, his vineyard was auctioned off. O, cine e asta? Who was that? Woman who just left. Didn't see her before. Didn't notice her walk in either. Doubtless Linnis, the innkeep's daughter. But hold, Geralt, because this is an outrage. Russell's vineyard was auctioned off? Inconceivable. It is no secret the Baron had gambling debts up to his ears. It finally came time to collect. His creditors auctioned off his property. The ducal chancellery bought it, in fact. Russell now bunks with his brother in Vicofaro. I told Russell he'd get his comeuppance. How long can one draw on past heroics? His creditors must finally have defined that his promises meant nothing. Such are the times. Today's knights are pale shadows of the heroes of yore. It's true what they say. God sent the beast to punish us for straying from the old paths. So folk think the beast's divine punishment. Knights have turned their backs on the old customs. Where they were defenders of the duchy, they're now defenders of their own tushes. Why, you insolent... Let him talk. The Duchess trades in titles, grants honors to ill-doers. We've strayed from the path of virtue, lost the gods' favor, so the gods sent retribution. Don't listen to that nonsense, Geralt. Nu asculta porcările astea, Geralt. Street preacher codswallop. Yes, the rebel rousers have been sprouting up like weeds lately, each offering the same bill of goods. Chiar ce au mai spus oamenii despre această bestie? Else about the beast, besides it being a messenger of the gods. The Toussaintois are no fools. They see clearly the beast kills on days honoring patron saints. Picky monster. Thanks for the hospitality. Time I examined the corpse. Corvo Bianco lies a short way from here, near the tourney grounds. Just follow the road and you'll arrive. Not coming with? Gata, Oh, yeah. ne lasă. Duty of some sort calls. Some sort. Datorie te cheamă. Bestowed a great honor on me. Even Sluga din though tine departed for Velen. trebuie îndatorată. During this year's game in the Palace Gardens. Da, o să bagă înapoi modul după ce se termine așa de vorbit. Bagă în tot modul ăsta de winter, că se vede prea, uitați-vă și vede, nu se vede nimic Sounds like a long, în interioare. story. E ceața aia așa, nu știu. Lengthy digressions into Îmi local place. history and tradition. So, Era fain dacă se vedea tot winter, ar fi fost mai colorat, mai așa, nu știu. O zăpadă de aia. Așa. Go to Corvo Bianco and examine the body care e ținut în celulă, să zic așa. Da, băgăm modul și revenim. Așa, prieteni, am băgat, bine, am scos modul de winter, altfel, altă manevră, altfel să văd de pe aici. Hai să luăm și acest notice board, avem o grămadă de contracte pe aici și misiuni. for help. Could be good coin to be made. Wanted the White Wolf. Summons from Ducesa Ana Henrita. Ok.
Vedem ce să facem. Hai să completăm mai întâi misiunea principală cu bestia, că tot am luat-o. După aia completăm și celelalte. Big Game Hunter. Altă viață. Pare că are loc o luptă aici, trebuie să ne grăbim. Ce s-a întâmplat aici, băi, tată? M-am uitat să-l și pe ăla. In the cellar, gotta be claw wounds from 5 separate claws, spread of a small human hand, massacred by a vampire. Not an Ekimara though, or a fletter. Fledder. Gotta be. Attacker had no trouble knocking over the cart. River Muck carried the body in his cart. Woman from the inn was wearing this coat. A purtat această robă cineva din tavernă, ce că... O fi persoana aia care a plecat? Dar nu cred. Că aia era... Mamă. Ăștia mor exact când ajung eu. Against the wall with great force. Used this to batter down the grate. Took a lot of strength to batter this down. Saw you at the inn. Am văzut în tavernă. I know what you are. Ok, e roba, da, ea era, bă. The fuck? Mamă. Don't have to fight. You are wrong. Totuși cred că va trebui să ne luptăm. Dar închis aici, bă. Nu te pot lăsa să pleci. Oh, Bruxa. Mamă, cât e de tare. O văd. Dar e foarte rapidă. Mamă, ce tare e. Mamă. Da, o să fie o bătălie pe cinste.
Și început. Dăm așa. Am nenorocit un pic aici. A. Au. Ah! Era să-i dau decapitare, bă, că o căzut jos. Din nou. Vreau să încerc o manevră. Imediat o să... Nu, că o să meargă. Cred că mergea de la început să fac chestia asta, numai că trebuie... Ne mișcăm foarte repede. Mamă. No, nu merge. Se ferește handicapata. Gata. Dar n-avea nimica. Trebuie să verificăm asta. Ia! Stinks. Waterlogged. Both hands amputated. Body was quartered just as I thought. Third hand. A spare. Third hand? Except it's clearly not the victim's. Guardsmen must Ia 3 mânuri sau ce naiba? Nu a fost singura. Ok. Blood still flowing. Several monster species can regenerate. Never heard of that happening to their severed limbs, though. Or of their limbs seeming completely alive after so much time. Examine the tissue more closely later. Might learn something. Da, ciudat. După atâta timp să miște încă. O mână foarte ciudată. O să vedeți mai târziu, o să fie ceva funny. Sau chiar acum, nu mai știu. Cu acea mână. Body was chopped up after death. Blows struck with great force, but bones sliced through, not crushed. Creature that killed him had long claws, sharp as a witcher's blade. First sank its claws into the victim's heart. No Bruxa did this. Da, nu Bruxa. Nu această creatură a făcut asta. Trebuie să fie ceva mai puternic. Head swollen, and something took a few bites out of it. Something in the throat. Yeah. A pouch bulging with coins. Săculeț cu bani? Ok. Nu vedeam Florence. If the murderer did this, means we're dealing with a sentient thinking beast. Ar putea să fie cineva dintre ăștia. Interesant. So, murderer was clearly a monster, but not a Bruxa. But then why'd the Bruxa come here for the severed hand? And who does the hand belong to? Why the hell's it still warm? Now, pouch shoved down the victim's throat. What's the significance? And why was he chopped up into pieces? Lots of questions, no answers so far. Need to know about the other victims. I'll ask Palmerin to get me in to see the Duchess. Vedem și cealaltă victimă. Trebuie să mergem la Palmerin. Să ne ducă către ducesă. Vedem pe unde să ieșim.
Da, interesantă luptă. O luptă aici. Și ce naiba se întâmplă? Da, îi ceva... Îmi creează ceva lag și nu știu ce. Nu știu de la ce, 2 secunde. Ok, o să las așa, nu știu. Voi de după aia. Cred că e de la driver. Ceva. Am instalat driver. Mai de mult și cred că nu prea e bun. O să văd eu după aia. Dar merge super nasol. Mai ales în zona asta. 58 de frame-uri. Holy fuck. Need to speak to the Duchess, urgently. All right, you scamps. Story's done. Go find your parents. But the Palmerin, what about the story of Rittik and the dragon? That tale's for another time. But take a good look at the man who stands before you now. This is Geralt of Rivia, the master witcher who lent his valiant hand to the defeat of the giant Goliath. Deja ne-ai spus povestea cum l-am omorât pe giganticul. You always trumps villainy. Yeah, virtue always wins. But the Black Knight, he's a villain and he wins. The cutter of Casteldacia too. Moral victory, that's what counts. Rubbish. Now, that will do for questions. Go find your parents. Her Enlightened Highness has doubtless arrived at the tourney grounds to watch the battle in the arena. If we hurry, we'll be in time to speak with her before the spectacle begins. Trebuie să ne grăim să vorbim cu ea înainte să înceapă Lead spectacolul. the way. Who's fighting? Nilfgaardian gladiators? Close, but not quite. As you will soon see. Man. Fight a Shaelmar with only some bells on its tail to confuse it, slow it down? Whatever is the problem? The beast is a gift from the Emperor, no less. Nu ar trebui torturat ca The beast. neapărat așa. Dumped in an arena, blindfolded with a string of bells dangling from your ass. Pity a monster. You, a witcher. I slay monsters who are a threat to humans. Exact. You're out to humiliate one to entertain a crowd. Omorâm doar monștrii aia care cauzează probleme, nu știu ceilalți. No knight will gain any glory from this. Who's going to fight the beast? Guillaume, the young man you met. Yeah. Mentioned he'd promised his heart's capture a monster trophy. Great love demands great sacrifices. Let's go. Ce mișto e arena asta. Și treia și în Gothic să fie arenele, nu așa micuțe. Oh. Vivian. It's begun. The fight shall have to end first. We must wait. Trebuie să așteptăm să termine lupta mai întâi. Man. Got a bad feeling about this. Are un sentiment neplăcut Geralt. Să vedem. Mamă, ce bucate o dat. L-au nenorocit pe viață. Mamă, și se face game. Destul de greu.
Au învins? Cine ba? Nu au învins nimic ca toate. Nu mai are aia. Obelicarasul. Aia era cumva o protecție pentru el. Mamă. Nu e bună. Trebuie să-l ajutăm. Geralt intervine. La la. Da, nu pot... Mamă, ce mi-a dat-o. Nu pot să... LOL. Nu pot să lovesc bestia. Nu pot să-mi folosesc nici semnele. Nu mai atacă. Ce se întâmplă? Dar nu înțeleg. S-o bugui jocul? What? Deci nu puteam să dau cu click stângă, să lovesc bestia. Și nu puteam nici să mai pun semnele. S-o bugui amândouă. Sau trebuie să facem altceva. Că nu mai țin minte, sincer. Ciudat rău. Și cum ar trebui să înving eu bestia asta periculoasă dacă nu pot să dau cu arma? De ce am mai scos arma? Așa, tată, da, s-a buguit jocul, uite, acum merge. A fost buguit. Mamă, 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 mamă. Foarte puternic. Mamă. Dar nu-i dăm damage, asta e chestia nasoală. Nu știu cum ar trebui să o învingem. Mamă, cât e de tare. Mamă, cât de tare mâncați, și-am luat atâtuca. Holy fuck, damage varză. Damage varză, că n-avem armă. N-avem armă. Până la level 40 ne vom chinui rău, nu ca așa. Nu știu cum e bătută această bestie, dar trebuie să o batem. Băgăm Queen. Nu se poate una ca asta. Stogolești incredibil de puternică. A murit. Mamă, și cât e de rapidă, bro. Nu batem veci asta. Nici o șansă să o batem în capa și gura voastră. Holy fuck, dude. N-avem nici cea mai mică șansă. Damage 0. Rezistență 0. Cum ar trebui să bat această bestie? Nu se vede că jocul progresa destul de mult deja. Ne închinuiam în primul DLC, dacă vă aduceți aminte, cu broasa când ne-am închinuit.
Pentru că jucăm pe cea mai grea dificultate. Și ne trebuie echipament mai bun. Trebuie echipament în comparație. Asta e de level 34 și nouă ne trebuie echipament de level 38 deja. Ca să dăm damage. De aia nici nu dăm. Să încerc cu ward. Wow. În spate nici nu-i dăm. Nu trebuia să bag chetul, am crezut că am aia altă poțiune, mamă ce urât se vede. Mi-am luat un sfert de viață, mâncava și gura voastră. Dacă aveam build-ul pe strength, cred că o băteam mai ușor. A, nu asta. Uite-te câte viață m-a lăsat. Hai lei, bro, nu. Nu, n-avem șansă. Trebuie să anulăm misiunea, din păcate. Trebuie să anulăm misiunea, dragi prieteni, că nu avem șansă. Deci am luat un sfert de viață și m-am chinuit atâta până o bat. Trece 7 ore. Trebuie să găsim echipament mai bun înainte ca să trecem la aceste misiuni și trebuie să ne facem setul de Witcher. Dar asta în episodul următor, că deja ne-am apropiat de o oră. Din păcate nu putem să vorbim cu ducesa. Că vremurile sunt grele. Mamă, nu mă așteptam să fie chiar atât de greu. Dar na, ne chinuim. Poate o băteam, dar cred că ne chinuiam vreo câteva zeci de minute bune, zic eu. Și nu vreau. Deci nu o să vorbesc acum cu ăsta. O să mergem în episodul următor să căutăm setul de Witcher, de ursin, legendar, să vedem dacă putem să le găsim, dacă nu trebuie să ne facem alte echipamente mai bune, bineînțeles. Dacă v-a plăcut acest prim episod, nu uitați să dați un like, mă ajută foarte mult, un share, un subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!